ia o blondă, se ia o brunetă, se pune un bărbat la mijloc, ce iese? Sandwich, o emisiune de devorat bărbații. Bună seara, stimați telespectatori! În această seară avem invitație de onoare, invitați oameni de seamă, bineînțeles, membrii asociației... Danubiana Galați. Danubiana Galați, Ionuț Crudu și... Antoaneta Crudu. Bineînțeles, doamna Antoaneta Crudu este președinta acestei asociații. Da? De foarte puțin timp. De foarte puțin timp. Fata mea a fost președintă, dar pentru că lucrează în străinătate. Este managerul unui restaurant. Da, așa. Sau, nu, hotel. De, da. Lucrează, da, da. În așa. Administrație. Așa ne-a însărcinat pe noi, ne-a lăsat pe noi să conducem lucrările toate ce țin de organizarea activităților din cadrul asociației noastre. Felicitări! Felicitări pentru că v-ați gândit să faceți lucruri frumoase. Da. O înfrățire, o asociație, o ce? Despre ce în este vorba? În înființată în 2000. Este o asociație nou înființată în 2013. Non-guvernamental. O asociație non-guvernamental, înființată în 2013, formată, alcătuită din, ca membrii fondatori, cei trei frați. Cei trei frați pătați. Marius, Ionuț și Florina. Bravo! Felicitări! O asociație în familie, felicitări, da, pentru ceea ce faceți și pentru că anul acesta, în data de 15 iulie, 16, 17, 18, 19, va avea loc cea de-a treia ediție în Galați. Felicitări! Mulțumim să rămână! Și ca să intrăm un pic mai profund, mai profund în subiectul referitor la ONG și la acest proiect. Deci, în data de 15-20 iulie 2018, vom face proiectul Școala de Vară Dunăreană, ediția a treia, cea de-a treia ediție, deci, cu titlul Sărbătorirea Centenarului Marii Uniri. Având în vedere că anul 2018 este anul centenarului, ne-am gândit să-i aducem pe frații noștri români din Moldova și din Ucraina. Adică o să aducem 25 de profesori și mai ales cadre didactice. O să aducem 25 de profesori sau învățători din Ucraina și din Moldova tot la fel 25 de cadre didactice. Da, un pic dacă îmi permiți, ar trebui să știe auditoriu cum a început primul proiect al asociației Danubiana Galați. A luat naștere. Da, primul proiect a fost în 2015, așa, deci cu asta am ați început. Da, și ce a cuprins asta, că te-ai ocupat în mod special. Da, primul proiect a avut loc în 2015. Și după aia urmăm cu celălalt, cu al doilea din 2017 și după aia continuăm cu asta. În 2015 așa, am reușit să ducem din Ucraina 25 de învățători din sudul Basarabiei, în urma colaborării noastre foarte bune cu asociația Ialpug și o asociație românească din Tatar Bunar, care se numește Valul lui Traian. Proiectul a avut loc la liceul, la Colegiul Național Costache Negri. Da. Și ca temă principală, tema principală pe care am avut-o a fost schimbul de experiență între profesori. Limbii române în cadrul acestui proiect. Au contribuit în cea mai mare parte, au contribuit profesorii școlii, profesorii formatori la nivel național, care au predat ore de limbă română, istorie franceză și alte. Asta s-a întâmplat în primul an. În primul an. Da, în primul an. În primul an, cum a avut loc deschiderea, de exemplu? V-ați prezentat ceea ce se întâmplă cu la emoții, voi? Cu emoții, ca orice început. Orice început. Este emoționant. Da, păi, dar nu oricum grea. Și dragoste. Și urmă e grea, nu? Și când putem înțelegi... să vedem la televiziune de 10 ori tot aceleași emoții. Aveți emoții? Ei, n-avem, dar și totuși avem. Noi suntem prieteni foarte buni, stimați telespectatori, Ionuș și Antoaneta sunt prietenii mei dragi de suflet. Ei sunt niște oameni extraordinari, sunt oameni frumoși, iar Ionuș provine dintr-un
dintr-un frate geamă. Identic și identic. Eu identic niciodată nu i-am identificat. Da. Vorba fiului meu, Ernest, vă identific doar după cămașă. Păi, edificat când ne găsim pe stradă cineva, tu cine ești? Eu sunt celălalt. Eu sunt celălalt. Deci prima acțiune a fost de început, a fost așa cu mari emoții, de, ca o încercare pentru noi, dar s-a soldat cu niște rezultate notabile, în sensul în care... Am avut un feedback foarte bun, și de aceea am hotărât să continuăm acest proiect. Da. Drept urmare, în 2017... Dar un pic. Dar primul proiect, pentru că era și la început și era... Deci, vineri a început să se organizeze copiii mei și luni a început. Deci a fost o organizare de 2-3 zile. Deci nu a fost așa la lung. Acum ăsta, proiectul al treilea, este mai generos în timp, adică băiatul. Deci a fost o chestie așa de moment, adică a fost o piatră de încercare. Și, într-adevăr, cum a spus Marius, a fost foarte bine. Da, și foarte important e că finanțatorul principal al celor trei proiecte e Ministerul Românesc pentru Tineri, cu care colaborez foarte bine. Ne-au susținut financiar și logistic în ceea ce privește desfășurarea acestui proiect. La fel și liceul pedagogic ne-a ajutat foarte, foarte mult în demararea acestui proiect. Și iată, în 2018, cu cei 25 de profesori din Ucraina și 25 deci, de profesori deci anul acesta, în data de 15 iulie, va fi începutul, da? Va fi începutul. Acela e de-a treia ediție. Ediție, da. Așa, ce se va întâmpla? În primul rând... După ce vor sosi invitații, în prima zi vom face deschiderea proiectului, unde vom invita oficialitățile, profesori de istorie, ziariști, istorici, pe dumneavoastră. Da. Noi cei de la Express TV. Noi cei de la Express TV, dumneavoastră, da? Da. Oameni frumoși și importanți ai, Galați. Ai Galațiului. Felicitări! Vor veni și copii? Vor veni și copii din cadrul colegiului. Colegiului pedagogic și orice copil dorește. Și unde va avea loc locația? Amfiteatrul mare cred al colegiului. Credem că la amfiteatru. Și acolo vom face cu zâmbrați că este un amfiteatru foarte frumos și liceul este frumos. Da, vreau să vă spun, stimați telespectatori, că tu ai terminat la liceul pedagogic. Da, la profil filologie. Da, de asta vorbești așa de bine. Da, felicitări! Și a avut învățătoare pe doamna Ștefănică Rodica. Da, învățătoarea fiului meu. Mama noastră adoptivă. Da, și care a avut o mare contribuție la cele două proiecte din 2015-2017. Foarte, foarte. N-am venit noi pregătiți așa, că, mă rog, ne-am gândit că, dar cu alte ocazii o să vină Marius cu multe chestii. Da, ați venit foarte pregătiți, nu este adevărat. Voi întotdeauna sunteți pregătiți, numai că aveți emoții și e normal în camera, în fața camerelor de luat vedere, orice invitat are emoții, dar tu poate că ai emoții că ești alături de fiul tău, Antoneta. Da, e o emoție naturală, dar ea, tu nu ești emotivă pentru că tu ai mai fost în celelalte emisiuni. Aveam fața roșie ca un rac. Nu este adevărat. Deci tu ai terminat. Hai să spunem cine este Ionuț Crudu. Ionuț Crudu este fiul Antonetei. Piciorul cel mare. Cel mare, cu 10 minute, 5 minute? 10. 10 minute? 10 minute, o țigară și o cafea. 10 minute? Da. Da. Un copil năzdrăvan care a terminat și școala de popi. De cântăreți bisericești. De cântăreți bisericești, da, la așa și domnul vostru diriginte a fost domnul Buruian Mugen. Protopop, da, dar nu este un dur, că așa pare el. El, domnul Protopop, suflet. Pare un dur. E un suflet bun, baciufulit. Ai curajul doar să ne-a spui? Ne-a dojenit. V-a dojenit. Ne-a dojenit doar și ședințele ținea în biserică. Da, felicitări, da. Domnul Paros. N-am ocazia să iau măsuri cu RGTV. Care este la Biserica Sfânta Precista. Da. Tu ți-ai mai revăzut dirigintele? Da. Ce părere are dirigintele tău dacă noi îl vom întreba? Presupun că foarte bună. Da? Îl vei invita, îți inviți profesori, dascări la asemenea evenimente? Înseamnă că va participa
bineînțeles, și doamna învățătoare. Doamna fără doamna. Cu siguranță va participa și doamna învățătoare Ștefan Cărolica. Da, va participa și domnul paroh. Părinte, dacă are ocazia și timpul necesar. Ei, cum trebuie? Mare, dar... Cum să n-aveți ocazia la așa ceva? Una din a doua zi. Trebuie să-și facă dirigintele vostru timp și pentru așa ceva? De artă vizuală, nu? Da, printre altele, în afară de Muzeul de Artă Vizuală, o să ne ducem și la Muzeul Spiritualității. Unde, cu siguranță, dumnealui. Pe mine mă fascinează cum ai ajuns tu și cum a ajuns mama să vă dea pe voi gemenii, pe tine, Mariu și Ionuț, la... Școala de cântăreți bisericești. Da. Cântați voi toată ziua așa. La chitară. La chitară. Aveați o voce așa, rezonanță. Da, da, da. Aveți o voce, da? Avem și o voce. Și ce, da, ce ieșeați voi la școala asta? Spunea, ce ieșeați? Cântăreți bisericești, dascăli. Adică la cor, muzic, adică ce făceați? Un cor bisericesc. Un cor cu rock, așa, bisericesc. Niște rock, dar cu muzică psaltică. Doamna profesoară Nadoleanu Olga, care a fost profesor de muzică la liceu pedagogic, așa, stă, doamna, cred, iau să vă băiască, asta e situația. După ce a terminat clasa 8-a? Ei, nu, până în clasa 8-a. Și zic, doamna, zic, cum se... Da. Băiați, agitați. Da, da. Ah, și mama, deci, ce a zis? Gen Ernest. Gen Ernest al meu, da? Și a zis, mama, trebuie să cumințesc poștile. Ce le fac? Îi duc la școala de dascăl, de cântăreți acolo, poate îi cumințești părintele. Da, da. Și zic, doamna profesor, zic, cum se comportă copiii mei la ore? Cum să te la internat? Da, la internat, ce frumos, da, o viață foarte frumoasă la internat. Da? Și de parte de familie, chiar la vârsta aia micuță. Da, e foarte bine, bravo. La... Sunt niște încercări pentru copii. Da, păi da, stăteam Brăila, domnul... Nu, păi școala în Brăila. Da, și făcea naveta de părintele vostru. Nu știu. A fost în Brăila părintele și apoi, după ce am terminat școala, câțiva ani de zile... Și cum era ca diriginte? Era dur cu voi? Ce făceați voi acolo? Păi la fel de frumos cum se comporta cu copiii dumnealui, la fel se comporta și cu noi. Deci era foarte normal. Foarte, n-am știut despre această școală în Brăila, mai există și acum? În cadrul liceului pedagogic. Da, în cadrul liceului pedagogic. Din Brăila, da. Da. Bravo, și ce făceați? Ne-am învățat, ne-am modelat și... Cântați deci... toată ziua? Cântam, învățam. A fost o clasă foarte energică. Foarte energică. Eu eram, dacă aveam, eram mamă dublă la clasă, eu eram foarte interesată să am grijă de ei mei. Dar totodată eu aveam grijă de cei din cameră, adică făceam să colaborez. Zic, na. Ei, ei erau niște, părintele se plângea, dom'le, o clasă ca asta n-a mai fost în școala asta, n-a mai fost. Adică erau de energie debordantă toți. Făceau fel de mici. Nostrușnicii. Nu din astea care se deranjeze, adică într-un fel încât să te dea afară de școală, dar na, mai întârziau pe la câte o oră, nu mergeau pe la, mai întârziau pe la, anunța înseamnă cu o corală. Dar cum să întârziați dacă voi stăteați la internet? Ei, da, mai jucau fotbal și uitau să ducă de pitere. Mai spui fotbal, mai și unde uitați să vă duceți? Nu știu ce, la sala de cor, unde făceau corul. În biserică? Nu, nu, aveam sala de muzică. Muzică. Da, da. El mai mare care știa muzică. Dar clasa asta, da, dar clasa asta, așa, ca să spun în ghilimele, nebunatică. Deci toți copiii din această clasă, toți au terminat licee, bune, au terminat facultăți, toți sunt foarte bine, dar chiar părintele e foarte mulțumit de clasa asta. Deci, acum, na, foarte mai sunt și probleme, dar nu poți nici să le pui pe tapeta, nu sunt grave. Năzdrăvănii toți fac. De-ale copilării. Copilării. Deci, niște chestii foarte naturale și normale, pe care orice copil îi face... Așa, deci a fost o... Da, și după aia au trecut la pedagogic la noi și după aia și-au urmat firul. Până au ajuns cu Danubiana. Până și-au făcut ei asociația. Da. Deci poți să spui în continuare despre cu ce se ocupă, cu ce se... Da, care e obiectul activității. Deci vreau să nu uitați când anul acesta va fi cea de-a treia ediție, da? Da, vă așteptăm cu mare drag. Da, deci vă așteptăm. Vor fi, bine, până pe data de 15-16 iulie, cu siguranță vom anunța, vom mediatiza acest eveniment cultural. Pe care îl așteptăm cu drag și sperăm să iasă bine și toată lumea. Nu, bine, bine e foarte puțin. Trebuie să iasă foarte bine. Nu, foarte bine, cel puțin la înălțimea celor două evenimente. Pentru că în ediția a doua de Școala Noreană 2, care a fost în 2017, în 20 ceva iulie, așa, da, 20. Deci imediat după ce s-a terminat
lucrările acestei școli, ca să spun așa, au fost preluată această acțiune de toate publicațiile de la Cernăuți, absolut toate, punct cu punct, pe partea online, și presa scrisă. Online scris și din România, deci din Moldova noastră și de dincolo de Prut, adică deci undeva până la Constanța a fost. Deci preluată la modul, cred că și acum, normal că există pe net, dacă se caută despre școala din Arena 2, se va afla lucruri foarte interesante și da. Nu, e o chestie laudativă, la urmă, dacă e și foarte bine, acum de ce să nu spunem? În data de 15, 16, 17 iulie, chiar 18 iulie, va fi un mare eveniment cultural. Centenar, care ține cultural. De centenarul țării, da. Da, e cultural. Cu românii noștri din sudul Basarabiei. Cine vor mai, în afară de profesori, învățători? Păi așteptăm în primul rând oficialitățile. Oficialitățile. Ziariști. Jurnaliști, presa. Presa. Oameni de cultură. Da. Vor vorbi, vor spune ce se va întâmpla. Deci, în primul rând, vom vorbi despre centenar. Vom avea și niște activități culturale, cum să zic eu, mici acțiuni, gen scenetă, piese de teatru, poezie, cântece, muzică, chiar dansuri folclorice, avem acolo o echipă de dansatori, de dansatori care vor să se și profesioniști, dar și copiii școlii. O să fie un program energic și captivant, cu siguranță. Și nu cred că deci în prima zi, deci sunt pe zile, pe eveniment. Da, deci în prima zi o să fie deschiderea. În jurul orei? În jurul orei 10. Cam da, așa. Nici prea dimineața, nici prea după amiază. În jurul 10. Apoi, după ce facem deschiderea din prima zi, în următoarele zile vom vizita Biblioteca Avea Urechea, Muzeul Spiritualității, Grădina Botanică. Unde se află Muzeul Spiritualității? La Grădina Botanică. La Grădina Publică, vis-a-vis de Grădina Publică. Așa. Muzeul Spiritualității. Așa. Faleza Dunării. Ați auzit, da? Suntem oraș dunărean. Riveran Dunării, da. Da. O să mergem neapărat la Mărășești, într-o excursie la Mărășești. O să depunem o coroană de flori. Și un program artistic o să vizităm mausoleul. Da, un program artistic acolo. Foarte frumos. Vor fi poate dintre cei prezenți care vor voi să vină. Cu ce se merge la mausoleu? Un autocar. Autocare, da. Vă așteptăm cu drag. Da, și foarte acolo va fi foarte frumos. Adică chiar emoționant, cel puțin eu, na, sunt din și garda pentru vechi. Cei din Galați, da. Dar mai ales pentru cei din... Cum a venit ideea asta? Păi, noi discutăm. Am intrat într-o colaborare cu o asociație din Ucraina. Și așa ne-a venit ideea să îi aducem și pe alții la Galați. Până să ajungă la București, la Iași, în orașele universitare și alte orașe mai frumoase sau mai elevate cultural. Și am zis mai întâi să vină aproape de sufletul nostru și apoi se pot duce oriunde vor ei. Și așa am zis că trebuie. Adică și Galați are oportunități și poate și prezenta lucruri adică interesante. Adică orice nou, orice lucru nou văzut este interesant. Că așa poate chiar mulți din cei care participă la acest proiect poate au trecut fugitiv prin Galați cu o anumită treabă sau doar un simplu călător. Dar nu au da, văzut... un fel de turism al orașului, prezentație... nu au văzut obiectivele noastre culturale, istorice. Ați putea să-ți duceți și la cea mai veche biserică din Galați, este Precista, Biserica Precista. Cu unde... siguranță, o idee foarte bună. Deci, ideea mea aparține, da, în această să seară. În timp și în buget. O să ajung, dacă o să ajung pe faleză, urcați. Evident că va ajunge în buget. Nu se pune problema ca să vizitezi o biserică, da, trebuie buget. Da. Deci, în primul rând, dacă ajungeți pe faleză, este păcat. Biserica Precista este un punct obiectiv turistic, aș putea spune, pentru că este cea mai veche. Și Ernest, fiul meu, a fost botezat și chiar a fost preotul. Da. Așa, și preotul Chiriluță Tiberiu. Așa. Și de asta spun. Un punct turistic, cultural. Cea mai veche e biserica. Biserica Mănăstirii, fostă mănăstire. Fostă mănăstire. Da. Uite, vezi? Gata.
inclus fără să vrei și pe fostul tău dirigintă. Trebuie. Ați arătat, ce norocos dirigintele. Ai fost cu doamna de la... Doamna Natalia Ursu, da. Chiar acum vreo... Nu, asta e iarnă. Cred că au venit niște români, un grup de români din Izmail. S-au organizat ei acolo între ei cu două microbuze. Și au zis că vor să vină în Galați, într-o viteză, o noapte. Și au venit și chiar am dus la Părintele Buriană. Deci avem pe Facebook Asociația Danu Bena Galați niște mici filmări cu Părintele Buriană când le-a explicat despre mănăstire, vechime și multe alte date. Da? Da, și doamna, fiind profesor. Și au rămas uimiți cât de frumos le-a explicat părintele și dumneavoastră are și o voce duioasă. Așa, dar de ce îi spuneți voi părinte? Părinte preot. Da, așa se spune la preot, părinte. Da. Părinte preot, preacucernic. Așa eram când la școală, așa e denumirea preacucernic. Așa eu, da. Adică doamna Beatriz. Da. Da. Și apoi părinte. Da. Da, interesant. Da. Părinte, ce faci părinte? Da, adică părinte, da, spui, da, e părintele spiritual. Da. Da. Și au fost încântați oamenii care au venit la Galați. Pentru două zile acolo, cât au stat ei. Păi da, evident, pentru că Galațiu este un punct turistic extraordinar și chiar cultural. Avem o bibliotecă foarte frumoasă. Da, și la bibliotecă am fost primiți foarte frumos în cele două proiecte. Domnul Zanfier Ilie. Da, un om extraordinar. Da, și a fost și el foarte încântat că i-am adus. Și uimit în același timp. Marius, ai să-i aduci tu, i-aduc domnul director, cu siguranță vor veni. Era un pic așa sceptic. Cum faci tu să-i aduci? I-aduc, nu contează, o să-i vedeți aici. Și am adus. În primul proiect au venit 25 de profesori, în al doilea 40. Proiect în 2017, 40 de profesori și acum am mărit numărul, 50. Felicitări și nu vă este greu și cu cazarea? Nu, ne descurcăm. Deci eu la partea organizatorică este un bun manager pentru că tu ai terminat facultatea de economie, secția marketing. Promovare. Cumva o moștenești pe mama ta, că ea e foarte bun pe marketing. Adeneu îți transmite cu siguranță. Da, să știți că Adeneu, noi nu-l luăm de la mame. Da, hai mami, că în, tu ești mai... Da, și în cealaltă emisiune la care am fost, am spus clar, totul se transmite de la părinți. Și modul ce transmiți unui copil, aia primește. Primul genetic vorbind, ce transmiți biologic ai are și educație. Dacă ai, dai educație, ești asigurat pe viață ca părinte. Dacă lași să crească ca o pălămidă, pălămidă vei culege la bătrâneți. Deci e foarte important să fie apropiat de sufletul lui și să-i îndrepți drumul. Adică ei mai scapă, mai o ia încolo, încoace. Ei, nu, trebuie să-i spună, ăsta e drumul. Fii atent cum mergi pe el. Asta este. Dar ei m-au ascultat. Eu clar am spus, ei m-au ascultat și fiecare copil mai face trăsnăițe, mai iese din cuvântul mamei al tatălui, dar trebuie să fii atent. Știi tu când vei așa o steluții din ochi. Se remediază orice problemă, știi cum e. Da, nu, ei sunt copii buni, am spus clar, nu au făcut o oră așa de meditație. Așa vă spuneau, îți ies steluțe din ochi și așa. Îmi spuneau minciuni. Da, ce? Când făceam când un bărbat și întreba, ia zi, ai făcut chestia aia și noi dacă încercam să zicem o gogoșică mică, o mincinică, minți, îți ies steluții din ochi. Noi fiind copii, gata, ce zici, mama vede steluții, noi steluții nu le vedeam. Și acum, da, am greșit, am și nu-i adevărul. Da, ei sunt și foarte sensibil. Cine era mai fericios, tu sau Ionuț? El este Marius? Nu, Florina era autoritară cu ei. Ei erau Florina așa... mai micuță? Mai mare. Eu mereu le spuneam, măi, să fie o ierarhie între voi. Cel mai mare răspunde cei mai mici. Marius fiind ultimul, eu nu știu răspuns de Marius, Florina de voi amândoi. Acum și ca o glumă extra, știi, unii-s doi, unui șef. Unii-s doi, unui șef, indiferent că-s frați, că-s prieteni, că-s amici sau da, că s-a angajat. Da, nu, dar ei s-au împăcat și se iubește, se respectă, se estimează, se înțeleg și deci nu sunt probleme vis-a-vis de relația dintre ei. Nu sunt probleme. Și asta e foarte bine pentru că le-am implementat să aibă încredere în ei și să se ajute și să se respecte.
Respectul e foarte important. Și în familie, și în afara familiei, deci în societate, e foarte important. Și ajutorul, nu neapărat ajutor. Acum financiar sau dăm, sau vreau, sau nevoie. Cel puțin emoțional, suport moral. Și logistic, suport... cel puțin, măcar să-ți dea o părere, o idee, frate, sora, uite, fă așa, nu-i bine. Logistica, ați înțeles? Da. Vedeți ce înseamnă marketing? Da. Bravo, da, felicitări! Că măcar un sfat, bun, rău, cum îl percepi tu ca receptor, dar măcar să știi că cineva ți-l dă și cu mama siguranță fratele îți va da mereu un sfat bun. Sau mama, cel puțin. Prietenul e relativ cu interesele lui, dar mama și fratele cu siguranță îți va da un sfat te-ai bun. Te-ai ciufulit cu fratele tău? Ei, ne-am mai ciundănic acum, na. Cine? Da, nu bă, deci tu ești primul, nu? Da. Și pentru că tu erai primul... E, asta am aflat mai târziu că unul mai mare ca celălalt. Noi ne vedeam la fel, în oglindă, unul și altul. Cum este? Ierarhia nu era. Eu mai mic, mai mare, stau supus sau nu știu cum. Nu, era... Egalitate, fraternitate. La mine, așa, să aveți grijă unul de altul. Nu cumva să pleci tu, Marius, undeva, fără să știi Ionut, sau invers. Plecați amândoi. Ori amândoi, ori niciun. Voi sunteți gemeni și altfel atât. Nu trebuie să plecați nezi de spate. Deci acum simt. Ei sunt ca două jumătăți, adică se pliază pe un întreg aceste două jumătăți. Ei au stat în burtica ta amândoi. Și într-adevăr, așa se mai... El e mai zbăpăiat un pic, așa când era student, erau studenții, nu ți mai... Eu nu ți-am mai serios, așa, el totdeauna mai sobru și Mariusica l-a zis, zic, să mergeți la facultate, să stați la ore, să nu ignorați profesorii, să nu lipsiți la cursuri, că zic, când dați examele, imediat vă ia după absenți și asta. Și dădea el să mai plece cu fetele, cu băieții la pizza. Și eu nu se punea la ușă. Marius, mama a spus să stăm la ore. Vine acasă, mami, că să mă face de râs. Cum? Păi s-a pus în ușa la, acolo la clasă și a zis nu pleca din clasă, că de să nu mă mic. Ce frumos! Nu mai rămân uimit când spui că să rămân mică, ce faci? Cum mă, dar spui mami tare mămică? Foarte frumos! Bravo! Felicitări! Dar nu le impun asta. Poți să ai 50 de ani, mămică. Dar și eu îi spunea lui mama mea, mămică, dar cum? Deci mama, dragostea de mamă nu se compară cu nicio iubire. Nu le-a lipsit dragostea mea și nu le lipsește. Da, știu. Nu le lipsește. Nu există. Noi ne pupăm de câte ori ne vedem. Da, așa e și frumos. Pentru că nu știm în următorul timp dacă ne mai întâlnim. Totul e relativ. Adică... Totul e relativ. Viața e de aici până acolo. Asta e situația, nu că de asta trebuie să acum. Uite, voi sunteți și vreau, prin puterea exemplului vostru, pentru că voi chiar sunteți un exemplu de familie frumoasă, poate. De frați care vă iubiți între voi. Da, mai puțin, să știi că e prima dată când văd că am prieteni de-a lungul timpului, mi-am format. Așa care să se înțeleagă frații între ei. Da, se înțeleg. Și să fie o armonie foarte bună. Voi aveți un echilibru extraordinar. Eu le-am dat exemple. Avem familie pe care le cunoaștem, unde erau câte doi frați și nu se înțelegeau. Și spuneam, în casa noastră nu trebuie să existe exemplul lui X și lui Y. În casa mea nu vreau să văd pe X și Y. Eu, în casa mea există Marius, Ionuț și Florina. Suntem cu totul alți copii, alte persoane față de ceilalți care erau câte doi frași se certau ca la ușa cortului. Păi, zic, vă place cum vedem vecini sau cunoștințe sau rude sau că mă, sunt. Nu ne place. Ei, atunci respectați-vă între voi, că e mare lucru. Nu, dar totul pleacă din educația din familie, de la educația din familie. Dacă adică dacă mama te învață să spui bună ziua, să rămână, mulțumesc sau boda prostii sau o zi frumoasă. Sau mă scuzați. Mă scuzați. Da, învață să dai și altcuiva o bucățică sau un leu sau ceva. Asta e chestie de părinte. Deci am învățat de toate, le-am spus de toate. Și când erau ei pe la 17, 19 ani, nu știu, au făcut și ei, cred, ceva, m-au supărat și a zis, bă, pune-mi așa să cere scuze la soruta sau, nu știu, taică sau... Vine, el e mai... Marius. Da. Zice, știi, noi îți mulțumim pentru tot ce ne-ai învățat. Ne-ai învățat absolut de toate. Nu ne-ai învățat
în ce moment să ne cerem scuze? Zic, ce ai zis, măi? Când ai greșit, ai și cerut scuze. Nu, că nu ne-ai învățat. Și cum să te învăț eu să ceri scuze? Tu când ai simțit că ai supărat pe cel de lângă tine, da, vă rog să mai iau. Și iată ce ceași te avea mare. S-a greșit intenționat sau nu. Foarte frumos. A, nu m-ai învățat că să ceri scuze. Mulțumim pentru orice. Da, foarte frumos. Măi, măi copil. Măi copil, cum adică? Ai greșit, ai simțit că ai deranjat pe cel de lângă tine, imediat te ceri scuze. Nu trebuie să spună la băi, ceri scuze că m-ai deranjat. Nu există așa ceva. Da. Da, e o chestie. Recunoștința. Da. Mulțumirea și a cere scuze cuiva. Dar totul este să nu fim setați pe ego. Ego distruge. Da. Adică numai eu sunt cel mai cel din viața fiecăruia. Nimic constructiv, implicit nimic constructiv. Da, da. Păi Marius are două fete și deci am două nepoate. Și mereu a spus: zic, măi, dar eu am fost exigentă cu voi. Nu. N-ai fost exigentă pe cât am năzdrăvănia făcut noi, că noi probabil că erau și ei unitari, nu spuneam, măi, asta spunem, asta nu spunem. Când aflam eu, îi puneam în camere separate să dea lucrare de control, ce a făcut fiecare. Dacă nu aflam, nu aflam, că nu poți să afli tot. Și zice, nu, Marius a spus, mică, cu toate că ai fost exigentă cu noi, cum spui mama ta, eu la fel îmi voi crește fetele, nu cu exigență, cu seriozitate. Așa, și cu seriozitate și responsabilitate. Pentru că viața e, societatea e atât de complexă și atât de pestriță și uneori e diformă, nici nu mai știi ce trebuie să faci, ce trebuie să nu faci, cum să pui problema. Ce... Nu, e ceva care nu, eu n-am algam. Și ca atare, dacă ai o anumită linie pe partea asta a educației, nu sunt profesor, am spus clar, eu sunt mamă și atât. Și ce ai primit, aia dai. Da. Noi am fost șase copii. Eu sunt om de la țară, un om simplu, am crescut, am șase copii, eu sunt cea mai mare, cel mai mare totdeauna are grijă tuturor și în capul cel mai mare se sparg toate, așa se spune, așa. Cel mai mare răspunde de el mai micu că de ce nu învață. Eu eram pedepsită că de ce sora mea nu învață, mai bine că nu învață ca mine, că de ce... Adică orice. După aia... Deci eu m-am autoeducat. Am luat din viață ce a fost bun. Eu am un amic de-al meu, a fost cel mai mic. A fost cel mai mic. Și cel mai răsfățat. Nu, probabil. El spune că cel mare, sunt doi frați, sunt din Onești, un inginer și unul este chiar judecător de tribunal în București, da? Și îmi spunea, eu eram cel mai mic și eu eram cel mai ciufulit. Da, fratele meu. Cel mai pricăjit, o luat pe coajul de două. Și că eram cel mai mic, cel mai ciufulit și eram cel mai neîndreptățit. Așa m-am simțit eu, mi-a spus. Da. Ei, acum, vedeți, e o influență... Deci, pentru prima dată aflu că la un copil mai mic este, se simțea mai... Da, la ei s-a instituit ierarhia. Tu ești mititel cel mai năstrușnic, sigur vei lua cea mai multă bătaie. Cea mai mare. Și de obicei era invers și zic, măi, tu poate că exagerezi. Nu, și a rămas, are și o vârstă și tot așa a rămas cu ideea asta că ea... Și după aia, familia e familie. Și școala are la fel o mare influență asupra... Dar la fete, cu fetele, cum stăteați? Nu vă confundau? Nu scufundau. Nu vă scufundau. Dar nu vă confundați? Bine. Mici diferențe există. În fine, la prima vedere... Pentru că prima dată, când tu îți place o tipă, da? Și te place și ea, dar nu te... Nu... N-am făcut scenarii de astea, nu. Nu? Ce să zic acum, nu. Ei sunt... Erați serioși, așa. Păi nu, să știți că studiile la biserică, la școală... Biserica asta v-a făcut... I-a modelat într-un fel foarte autoritar, așa, și strict, adică chiar te modelează. Biserica va... Deci înseamnă că până la urmă este adevărat. Statul la cămin, numai te culcai, mergeai la... Școli biserici au fost.
Da, da, de fapt este adevărat că se spune că nu spăpă el așa, ditra la la, hai, gata, nu deci până la urmă, ceea ce aflăm noi, presa, televiziune, aflăm că cele mai bune școli pentru copii zvăpăia sunt școala militară și școala de mare. Te modelează, dar... De asta cei mai mulți preoți se căsătoresc virgini, de fapt toți preoții se căsătoresc virgini. Nu băgăm în problemele, nu știu. Păi da, și ele nu sunt coalele preoteze, prea virgine, am înțeles. Noi am avut și noi un coleg de-a nostru care a terminat teologia, Dorin, Petra Dorin, acum este în Anglia, ca seminar. Și spunea, că băi, deci noi avem așa, dimineața, avem un program, ordine și disciplină. Eu a doua armată. Da, felicitări. Deci până la urmă, dacă dragele mele mămici, dacă avem copii zvăpăiați, până la urmă îi dăm la școala militară sau de preoție, nu neapărat să termine facultatea, seminară, dar liceul este bun. Da, nu, le modelează. Nu neapărat, a fost opțiunea mea, pentru că fiind și doi... Deci la fața care eram acolo și singur, fără părinți și... Asta a fost cei mai frumoși ani din viața lor. Și aveați iubite în ăștia trei ani? Aveam și iubite, doar aveam iubite. Păi iubite, că normal, dar vă lăsa dirigintele. Erau fete de la liceu pedagogic, erau acolo, fete, în cămin. Și nu vă certa? Nu, da. Relația dintre un bărbat și o femeie e naturală, nu? Da, dar relații micuți, totuși. Da, copilării. Relații de prietenii, nu? De prietenii. Adică v-am învățat la școala asta de... Să-ți iubești aproapele. Da, și voi vi le iubeați. Foarte tare. Aflăm multe vorbe de spus și de nespus. Felicitări, vedeți, în această seară, într-adevăr, membrii Asociației Danubiene... Danubiana Galați. Cum este asociația Danubiana? Aha, deci asociația Danubiana Galați este la cea de-a treia ediție. Bravo! Va veni și fratele... Suntem originali, da. Va veni și fratele tău? Cu siguranță. Păi da, e... Da, veți... Da. Fără el nu se poate. Păi nu se poate, trebuie să ajute pe frate, nimic nu se face, nu fac unul fără altul când e vorba de această asociație. Pentru că ei se ajută, el merge pe un palier, face anumite activități, face proiecte, face așa, el altul se duce, se documentează, îi aduce, facem cutare, eu instruiesc, hai mare să facem proiect, facem planul, vezi, programul, cadru, hai să vedem. Uite, eu aș spune, facem cutare, hai mămic, stai, mai gândește și tu, vezi cum le pui, cum le combini, ca să iasă bine. Data de marketing ți-a fost foarte de folos, pentru că te-a învățat o anumită strategie, cum să-ți folosești planul și mintea și energia. Și energia. Care este totul să fii super ok. Bravo! Da. Pentru că întotdeauna zic că pe funcțiile profesionale ar trebui să fie oameni instruiți, da, care au terminat facultatea de management sau marketing. Pentru că nu poți tu... Domnule, este foarte să important. Să faci ceea ce ai învățat la școală. Nu faci comerț, unul care a făcut, face cisme sau bate, face fețe la pantofi, nu. Sau face medicină așa, unul care zice că știi să facă injecții. Nu. Da, nu poți numi întotdeauna un medic pe funcție de medicul director. Este medic. Nu, medicul trebuie să-și desfășoare activitatea pe care a fost instruit. De asta sunt facultățile de management și marketing. Sper să deschide mintea tuturor și să se înțeleagă că întotdeauna pe anumite funcții socioprofesionale... Omul potrivit la locul potrivit. Cum și politicienii, chiar dacă fac politică, pentru că la noi numai politică unii nu fac, dar nu vorbim despre asta. Sunt unii oameni cu o carismă, dar nu. Ar trebui să se facă măcar școlile astea de vară pentru politică. Așa și aici. Ești tu marketing. Tu ar trebui să înveți, să ne explici. Uite la... fac destul marketing cu asociația mea și cu proiectele mele. Că-s destul de dificile. Adică gândiți-vă că... Păi asta vreau să ne explici. Să aduci 50 de oameni, să-i cazezi. Și în primul rând lucru cu banul e foarte dificil. Și unde? Și la masă? În primul rând băiatul face proiectul, da? Îl trimite spre aprobare la București, da?
acolo sunt 10 persoane care trec peste el și îl văd și îl reverific. Trec în anumite comisii, juridice, financiare, mai scad, adică mai taie de acolo, nu-i bun articolul ăsta, treci dincolo. Adică până ajunge la stadiul final de aprobare, o mulțime de schimbări se fac. Nu ți-aprobă aia, dar ți-aprobă aia la altă. Ți-ai propus ceva, dar nu ți-aprobă acel ceva, îți trec banii în alt articol. Deci și iar îl rescrii și al până, ca asta e situația, da, că trebuie să fii și totuși corect, bine compus din punct de vedere financiar și legal. Felicitări! Din bugetul național și... Nu, dar felicitări că v-ați gândit să faceți această asociație. Ei sunt copii. Gemenii și sora, și Florina, da. Și sora voastră, așa, la o vreme de seară de zi, v-ați gândit voi cum să fim noi o istorie pentru acest oraș. O mică istorie. Nu contează mică, mare, că vreau să nu mai fiți modești, pentru că deocamdată nu știți cât veți fi de istorie, dar nu trebuie să spuneți că veți fi o mică, că istorie oricum. Nu, lăsăm și pe alții. O picătură. O picătură tot să fim și alții. Că noi nu... Păi toată lumea. E loc sub soare pentru toată lumea. Da, felicitări pentru că v-ați gândit la așa ceva. Acum eu, una peste alta, eu am depus niște proiecte cu alte activități. Pe exemplu, am depus un proiect la Consiliul Județean, am depus un proiect la primărie și încă mai așteptăm răspunsuri. La primărie, la Consiliul Județean am depus un proiect prin care doream să ducem un număr de 200 de copii la mausoleu la Mărășești. Deci în afară de transport, micul protocol și ce cheltuieli mai avem acolo. La primărie, celălalt proiect era tot la fel, aproximativ la fel cu cel care îl fac în vară, 15-20 iulie, tot cu moldoveni și ucrainieni. Români, eu le spun moldoveni și ucrainieni ca omul să știe de unde vin. Foarte bine, bravo! Da, dar așteptăm răspuns, să vedem acum oficialitățile. Eu, cu siguranță, oficialitățile o să ia atitudine pozitivă, da, că nu are de ce, nu au avea de ce să se împotrivească. Acum depinde și de buget. Depinde și de buget. Da, încet, buget să... Sunt și alții care... Nu. Poate sunt alte proiecte mai bune. Dar ea nu mai gândiți voi negativ. Noi gândim foarte pozitiv. Pozitiv, pentru că sunteți, mai ales că este păcat să nu beneficiați atâta vreme cât sunteți oameni înțelepți, sunteți titrați, aveți o educație elevată, bravo! Te-ai gândit să cânti, să adun și un cor? Să-ți adun colegii să facă un cor la această asociație și să cânte? Hai, dacă tu ai idei, fii atâncă să vezi drept de autor! Colegul Stasi, care are deja altă asociație. Deci ar fi genial, cred, dacă ați vizitat și biserica Precista și să-l băgați ca punct turistic, da, cultural, istoric. Și este, deci nu și este. E, da, nu, este fascinant. Așa, și să mai aduce și un cor bisericesc, cred că ați fi și genial. Poate ducem la dumneavoastră aici vreun reprezentant. Chiar al vreau. Românilor din Moldova, din Ucraina. Da, vreau. Cu care puteți... Vrem, vă așteptăm cu drag la Express TV. Da, păi este, el are, adică noi avem o colaborare cu Ismail, cu doamna profesor de la Universitatea Ismail. Doamna Natalia Ursu, de la Centrul de Informare al României din Ismail. Cu siguranță, iar Cătălin Egoiță, care este și patronul televiziunii, directorul general al culturii și președintele presei române, așa a fost iar ales, cu siguranță și chiar s-a bucurat când a auzit de această asociație. Super! Da. O să facem invitațiile așa și o să le lansăm la care... oamenii de valoare, da, deci din Galați. Președintă ești tu, da, Antoneta Crudu, și tu ești și tu vicepreședinte. Era Florina, da, bineînțeles. Ea este... Da, și tu ești vicepreședinte, fratele tău Ionuț. Vicepreședinte și eu. Vicepreședinte. Trebuie să facem familie. Trebuie să facem foarte. Familie. Ori facem treaba bună, ori nu. Ori da, ori nu. Deci care din mijloc nu există. Da. Asta înseamnă să fie o familie ne unită. Ne concentrăm pe a face lucruri bune, că rău facem repede. Bine nu facem. Da. Cel mai greu lucru este să știm să facem bine. Cel mai greu este să iubim, nu să fii iubit. Toți suntem iubiți. Eu am constatat, stimați telespectatori, și cred că și voi, că cel mai greu este să iubești. Da. Atenție! Hai că tu ești foarte deștept, iar mama ta este foarte inteligentă. Deci cel mai greu este să iubești. Aproapele. Aproapele.
aproape, da. Da. Spun asta pentru că tu ai și, spun asta pentru că tu ai și o educație bisericească, 3 ani, ți-a influențat. Da. Noi nu știm să urâm. Data trecută am spus și acum ai o energie extraordinară, deci noi nu știu să urăm. Și o putere de energie foarte bună. Cunosc persoane care au de toate, care sunt foarte bine poziționați, n-am nicio treabă, foarte frumos, bravo, la mai bine, la mai mult, asta e norocul. În viață trebuie să ai noroc. Dacă n-ai noroc, da, și chiar dacă n-ai, tot trăiești. Și dacă reușești să nu urăști că pe cineva care e mai norocos ca tine, deci nu reușești să-l urăști. Noi toți avem un destin și destinul este foarte pozitiv, avem niște lecții, iar tu felicitări, pentru că tu îți dai seama ce energie și ce educație bisericească și bună ai, te-am zis, Dumnezeu, uite, da. Mama, dar natura, fratele tău tot natura. Așa este, Ionuț? Da. E profund, așa? El e un pic mai... Tu ești mai vorbăreț. Mai molcom, el e mai calm. Da, mai calm, dar din asta așa care te pătrunde cu privirea și... Ce zodie sunteți voi, băieți? Fecioară. Fecioară. Eu am ascendent un fecioară, da? Eu sunt vărsător. 23 august. De ziua 23 eliberării august. Patriei de sub jugul fascist i-am făcut. Da? La dimineață sau seara? Da. Păi el e născut la ora 6, Ionuț și Marius la 6:10. Seara. 18:10. Da. V-ați calculat ascendentul? Încă nu m-am băgat în zona asta zodiacilor. Dar voi când v-ați îndrăgostit, pentru că este foarte fascinant povestea... De pe ștreică, în pește, Alina. Prima dată? Prima dragoste sunt niciodată să fii sănătoasă, dar acum ești cu Alina. Da? De cât timp ești cu Alina? De 5 ani de zile. Da? Și da, care ai fetițele. Două fetițe frumoase. Fetițele au vârsta de... El are 3 fete, așa spune, are 3 fete acasă. Jumate. Ce repede, te-ai căsătorit și gata, ai și... Pentru că dacă aveți 5 ani și 4 ani, da, păi timpul fetița, trece și dacă nu faci totul, dacă nu faci lucruri la timp, nu le mai faci niciodată. Bravo, felicitări, uite, așa m-am măsoată. Deci, felicitări, Alina, ești o norocoasă cu așa soacră, sincer, frumoasă și echilibrată. Da, e un copil foarte bun și serios și atentă cu Marius, atentă cu copii, cu familia. Dar voi când v-ați îndrăgostit prima dată, asta e foarte interesantă, prima dragoste în viața unor gemeni. V-ați îndrăgostit amândoi în același timp? Pentru că voi se spune că gemenii gândesc la fel, fac lucrurile la fel, acum nu știu dacă faceți dragoste la fel, așa, așa, dar gândiți cam la fel, simțiți telepatic la fel. Da, adică am avut relații de lungă durată, știți, adică noi am fost, și mie îmi place să fiu loial. Soției, instituției sau... Da, loialitatea este foarte importantă. Foarte importantă. Înseamnă cu mine. Și am avut relații lungă durată, adică n-am fost așa frustratic. Hai, să verificăm tensiunea. Știi? Și eu la fel, poate la asta ne asemănăm. Loialitate și am avut relații de... Cine a avut prima iubită, tu sau el? Eu. Deci tu, m-a eram... Sus, eu. Știi de ce? Pentru că mi-am închipuit că tu, pentru că din vorbe mamei tale, am constatat că Ionuț este mult mai liniștit, tu fiind mai... vorbăreț, întotdeauna el e mai vulcanic. Da, dar nu foarte. Nu, vulcanic. El este mai vorbăreț, mai carismatic și Ionuț este carismatic, dar întotdeauna femeile sunt atrase, Ionuț, dacă vrei să căți repede să-ți găsim, așa, de femeile, de bărbații carismatici și vorbăreți. Așa preferăm noi femeile, în general. Care emit mult. Bărbații care emit mult, a? Da. Asta este. Aveți emoții cu această asociație pe data de 15? Nu, de niciun fel. Totul se va desfășura. Va fi așa de... Cu punct și virgulă ca la carte. Da. Mai avem 4 minute și se termină emisiunea și nici nu știm când am început-o și când se termină. În primul rând, vreau să dacă anunțăm. Va fi aprobat și este aprobat proiectul că trebuie să primească Marius, se va desfășura probabil tot în același lăcaș de cultură în Colegiul Național, așa, unde este o conducere de notă 10 cu plus. Felicitări. Profesorii noștri sunt toți de 10 cu plus. Da, nici o pedagogică care deci, e în colegiul adică cu niște oameni
pe care are educația românească și toți care sunt acolo în școală și care vor să participe, nu există. Da, și eu vreau să-i mulțumesc învățătoarei și a tale și a fiului meu, Ernest. O mamă nu poate decât mulțumi învățătoarei. Foarte important, care are baza la școală, baza. De procușor, da, baza. Doamna Rodica Ștefănică. Da, tu îți mulțumești atât și dirigintelui tău. Atât de mult a avut grijă de ei, doamne, de băieții mei. Și în ultimul rând, finanțatorul. Deci eu am o problemă că trebuie să mulțumesc celui care susține financiar și chiar felicitări finanțatorului. Ministerul Românilor de Pretutindeni, fiindcă a aprobat acest proiect. Bravo. Și multe alte proiecte pentru românii din afara granițelor. Indiferent că sunt comunități istorice sau diaspora. Da? Da. Și felicitări și vă așteptăm în număr cât mai mare. Dar noi oricum vom anunța și vom informa, pentru că este un eveniment cultural la care trebuie să participe gălățenii, brăilenii de suflet. Vor veni românii din Basarabia. Oricine dorește. Oricine dorește. Din Ucraina. Cinci zile de desfășurare. În ce limbă vor vorbi ucrainienii? În limba română. Da? În limba română? Obligat. Deci, criteriile de selecție sunt următoarele. Vorbitor de limba română. Indiferent că el este profesor de franceză, de spaniolă, de geografie, de fizică, nu contează ce predă la clasă. Să știe limba română. Deci el cu siguranță simte românește. Deci toți invitații vor fi vorbitori de limba română și nu uitați, stimați respectatori, că în data de 15, 16, 17, 18, 19 iulie va fi un mega eveniment cultural la noi în Galați, datorită acestor oameni frumoși care au format o asociație. Danubiana Galați. Danubiana Galați este la cea de-a treia ediție. Da. Și felicitări. Da, se poate intra pe Google și se poate verifica cele două activități. Prima este un filmuleț cu românii din Bugeac, nu? Da. Așa. Și a doua este școala dunăreană, școala în de vară dunăreană 2. La fel se poate citi despre. Și atunci fiecare va trage concluziile convenabile. Și uite, așa s-a terminat emisiunea alături de Marius Crudu și Antoneta Crudu. Da. Păi Marius Crudu a fost, ați început cu, este Ionuț Crudu. Ei, Ionuț Crudu nu este prezent. Nu, e Marius Crudu, da, foarte bine, vedeți cum am spus eu că sunt gemeni. În această seară l-am avut pe Marius Crudu, nu pe Ionuț Crudu. Felicitări! De cel însurat! Da. Da, la revedere! La revedere, mulțumim, Sărăman! Se ia o blondă, se ia o brunetă, se pune un bărbat la mijloc, ce iese? Sandwich, o emisiune de devorat bărbații.